Stimați telespectatori, sunt preot Leon Dură și vă invit la o ediție Religia și Europa. Stimați telespectatori, este suficient să avem dreptatea de partea noastră? Iată o întrebare pe care și-o pune fiecare român, fiecare cetățean din lumea aceasta. În realitate vom constata că atunci când avem dreptatea de partea noastră, impusă de lege, dacă nu se materializează în realitate, atunci devine un vis pentru noi. Știm că dreptul împarte dreptatea prin lege, iar legea este o regulă pe care trebuie să o respecte fiecare cetățean acolo unde se află. Cu toate acestea, vom constata că de foarte multe ori legea nu este respectată. Și atunci cetățeanul ajunge la concluzia și spune întrebarea: este bine să folosesc eu forța pumnului pentru a-mi câștiga drepturile mele? Biserica spune că nu este bine să ne facem singuri dreptate. Dreptatea trebuie să o câștigăm, potrivit bisericii, printr-o lucrare teandrică, om Dumnezeu acționând, transformând credința noastră în fapte adevărate și continuând, perseverând cu răbdare să ne putem obține drepturile noastre. Au fost în istorie oameni care au impus dreptatea prin forța pumnului. Aceștia au devenit dictatorii despre care vorbim noi și ne aducem aminte cu lacrimi în ochi pentru foarte mulți dintre noi. Să ne amintim de Hitler, care a profitat de mândria genetică a cetățenilor germani și a dus Germania la colaps, aducându-o la procesul de la Nuremberg, acolo unde s-au judecat cele 6 milioane de evrei gazați, omorâți, romi și alte naționalități. Vom constata că Hitler a mers mai departe și a făcut, dintr-un alt satrap, a făcut un erou. Hitler a reușit să facă din Stalin un erou, un rău mai mic. De aceea nu vom putea pune niciodată pe același taler, este o părere, comunismul cu toate crimele lui alături de nazism, de hitlerism. Dar asta este o problemă pe care o dezbat oamenii de specialitate. Ne întrebăm, astăzi, noua ordine mondială despre care se vorbește, despre care vorbește președintele Donald Trump al Statelor Unite ale Americii și vorbesc liderii europeni, avem impresia că se bazează pe forța pumnului. Nu se mai ține cont de dreptatea pe care o are, o dă istoria, fiecărui popor, fiecărei națiuni în parte. Dar asta este o altă problemă. Ne întrebăm la noi în țară, înainte de 1989, în România, forța s-a identificat cu dreptatea, dreptatea s-a identificat cu forța. Altfel spus, dreptatea a fost impusă printr-o forță coercitivă. Pentru a răspunde la această întrebare, trebuie să consultăm doi filozofi germani, pe Hegel și pe Marx. Hegel și Marx consideră că în istorie totdeauna dreptatea s-a identificat cu forța. Prin urmare, cel care a avut deținut forța, acela s-a impus și a devenit eroul istoriei. Hegel merge mai departe și spune că autorul tuturor evenimentelor istorice este Domnul Dumnezeu, este Creatorul. Aceasta este o formă de panteism, identifică Creatorul cu creația. Părinții Bisericii una, până la 1054 și după aceea Biserica Ortodoxă,
a spus întotdeauna, Domnul Dumnezeu e omniprezent, omnipotent, omniscient, este în afara timpului și în afara spațiului. Este prezent în creație, dar nu se identifică cu creația. Nu anulează libertatea omului, capacitatea lui de a decide. Dacă leacă martor pe Domnul Dumnezeu, atunci Domnul Dumnezeu îi dă o rațiune luminată de credință și el poate să, într-adevăr, să fie omul dreptății. Marx consideră că clasa burghezia, în Revoluția franceză din 1789, au avut dreptatea de partea lor. De ce? Pentru că era forța dominantă a timpului. Deci prin forță și-au impus dreptatea lor și au avut dreptate la timpul potrivit. Dar spunea Marx la timpul său, astăzi clasa muncitoare este cea care are dreptatea de partea ei și trebuie să o impună prin lupta de clasă. Știm că în România, în 1989, clasa muncitoare a ales democrația, a ales libertatea de șanse. Avem astăzi libertate de șanse, greu de spus, foarte sofisticată, corupția care omoară democrația, influențele de tot felul și lumea este dezamăgită. Știți dumneavoastră foarte bine. Pentru a ieși din starea aceasta de dezamăgire și de sărăcie, trebuie să ne rugăm totuși prin rugăciune de Domnul Dumnezeu. Și puținul care îl avem, să-L binecuvântăm cu binecuvântarea venită de sus, participând la Sfânta Liturghie, la biserică, rugându-ne că în felul acesta vom transforma credința noastră în fapte. Să nu rămână numai vorbe. Este un punct culminant la care trebuie să ajungem pentru a ne salva sufletește și trupește în situații din acestea de crize majoră. În iudaism, dreptatea s-a identificat pentru fiii lui Israel întotdeauna prin cele 3 principii de bază care reies din Tora profetului Moise și din învățătura profeților și se subînțelege în toată Biblia ebraică. Dreptul divin și istoric al lui Israel asupra canonului biblic Eretz Israel, neamestecul cu popoarele păgâne și lupta împotriva idolatriei. În creștinism, dacă deschidem cartea Evanghelia după Marcu, la capitolul 12, versetele 16 la 17, vedem că Mântuitorul Hristos le reproșează saduchiilor, spunându-le Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac, Dumnezeul lui Iacov este un Dumnezeu a celor vii, nu a celor morți. Cu alte cuvinte, nouă ni se oferă spiritual o viață veșnică. În creștinism vorbim despre esatologie, vremurile de pe urmă, despre parusie, judecata finală, și despre soteriologie, despre viața viitoare. La judecata, la parusie, la judecata finală, venirea Mântuitorului Hristos va separa și va răsplăti pe cei buni cu lumina hristică, cu lumina treimică, pe când pe cei răi îi va face să trăiască o suferință eternă. Este o stare de spirit pe care ne-o aduce în sufletele noastre această dorință a dreptății. Și în antichitate, vechii greci spuneau nu ferici pe nimeni până nu-l vezi cum moare. În islam vom vedea că dreptatea fiecărui credincios se raportează la felul în care el ascultă de profetul Mahomed și de Dumnezeul lor, Allah. Savantul evreu Max Dimont, în lucrarea Evrei, Dumnezeu și istoria, spunea, printre altele, greșelile săvârșite de iudaism și creștinism de-a lungul istoriei
trebuie puse pe seama slăbiciunii omenești. Nu ne este dat nouă să spunem dacă au făcut bine sau dacă au făcut rău. Ceea ce este important pentru noi cei de astăzi și noi cei din era digitală, important este cum judecăm noi tot ceea ce se întâmplă, de exemplu, în societatea românească sau în lume, din punct de vedere politic, economic, cultural, religios, și hotărârile pe care le luăm vor conta în mod deosebit și vom putea, prin acțiunile noastre, să reparăm și greșelile făcute de înaintașii noștri. Dacă nu, se vor perpetua aceste greșeli, le vor moșteni și copiii noștri și la rândul lor vor fi mâhniți sufletește, trupește și psihic. Cât privește inteligența artificială, trebuie să fim foarte atenți. Fiecare server, fiecare computer în care se dezvoltă o inteligență artificială prin algoritmul respectiv, este programată, este așezată acolo informația respectivă de un X. Acel X, acea entitate care așează și dă drumul acelei forme de inteligență artificială, urmărește un scop propriu. Cu alte cuvinte, dreptatea este anulată de forța celui care controlează serverul respectiv, computerul respectiv, care ne oferă nouă inteligență artificială pe care noi o interogăm și ajungem să o divinizăm. De aceea, foarte multă atenție. Dreptatea pe care ne poate oferi inteligența artificială, de multe ori, este controlată de o forță nevăzută. Nouă nu rămâne să spunem, decât cine poate să înțeleagă. Amin. Stimați respectatori, în continuare vom citi câteva impresii poetice, plecând de la tablouri pictate de pictori celebri. Moise ținând tablele legii, pictură realizată de Guido Reni. Norii curg pe muntele Sinai. Moise se încarcă cu lumina din întunericul care acoperă muntele Sinai. Se cutremură stâncile lovite de toiagul binecuvântat. Profetul ridică cu greu tablele legii. Pe piatra neatinsă de daltă, degetul Domnului scrie poruncile legământului. E forfotă mare pe munte. Norii curg lăsând loc cuvântului venit de sus. De ce eu, Doamne, am fost ales să conduc poporul Tău? Atotputernicul aduce adiere de duh peste literele încremenite în piatră. Întreaga forță interioară a profetului inundă fața-i răvășită de miracol. Cu mâna dreaptă Moise indică cerul, strigând către popor. Acolo este Cel ce este. Numai purpura roșie învăluie cu sânge trupul profetului înfometat de credință. Moise ținând tablele legii pictat de Guido de Reni. Lupta lui Iacov cu îngerul, Eugène Delacroix. Lupta monoteismului cu politeismul încleștea mâinile patriarhului Iacov pe brațele diafane ale îngerului. Este o încrâncenare corp la corp, jos pe pământ, se văd armele de luptă. Se zărește spada arhanghelului Mihail și sulița patriarhului Iacov. Aripile îngerului sunt în mișcare statică, întăresc partea posterioară a celui trimis de Dumnezeu. El însuși împreună cu arhanghelul. Este o luptă a credinței cu puterea de a purta numele Domnului Savaot dincolo de politeismul pierdut în imanent. Coapsa patriarhului este strivită de lumina harica îngerului. Israel privește numele odată cu binecuvântarea. Natura toată, întreaga creație, se vede răvășită de îndrăgirea celui care a ieșit biruitor. Monoteismul triumfase. Lupta lui Iacov cu îngerul, Eugène Delacroix. Samson și Dalila. Tablou pictat de José Pina. Îmbătat de ros, Samson adorme pe trupul adoratei Dalila. Un nazireu se culcase în patul unei femei. Tulburarea somnului întristează fața lui. Mâna dreaptă îi cade la picioarele femeii trădătoare. Samson stă sprijinit pe brațe neputincios.
și vițele îi lungi înconjoară în mijlocul iubitei. Printr-un gest, femeia cheamă omul să tundă părul care purta secretul puterii marelui Samson. Camera nopțială amintește din cinta templurilor antice păgâne. Îmbătat de Eros, Samson dezvăluise Dalilei secretul puterii sale uriașe. Făcut sclav de filisteni, Samson, cu ochii scoși, orb, doboară cu forța credinței stâlpii templului peste atacatori. Astfel își dă Duhul marele Samson. Samson și Dalila, José Pina. David și Goliat, și ca figură de stil, astăzi Europa și America. Tablou pictat de Caravaggio. Un păstor pe nume David a biruit pe filisteni. A unit cele 12 seminții ale lui Israel în jurul capitalei regatului, Ierusalim. David, tânăr cu ochi de poet, ține cu mâna stângă trofeul de război, capul cu ochii înlăcrimați ai uriașului Goliat. Tânărul privește resemnat soarta nefericitului dușman. Clamila de păstor lasă să se vadă partea superioară a bustului celui ales de Samuel să devină rege peste Israel. Ți-am spus că te voi ucide, încearcă David să reproșeze mândrului filistean. Numai Solomon, fiul său, va primi binecuvântarea să zidească templul de la Ierusalim. Se aude și astăzi harpa regelui David la zidul plângerii poporului ales. David și Goliat, Europa și America, secolului 21. Caravaggio, preotul Leon Dură. Vă spunem la revedere și vă așteptăm săptămâna viitoare.